550 de pomi de Crăciun și peste 240 de metri cubi de lemn au fost confiscați de polițiști și silvicultori în cadrul acțiunii naționale Scutul Pădurii. La nivel județean au participat peste 240 de polițiști și 50 de ingineri silvici cu scopul prevenirii și combaterii delictelor silvice săvârșite în perioada sărbătorilor de iarnă. În urma acțiunilor desfășurate pentru combaterea activităților ilegale în acest domeniu, polițiștii au constatat 30 de infracțiuni, dintre care 17 prevăzute de codul silvic, și au aplicat 474 de sancțiuni contravenționale în valoare de 138.000 de lei. Echipele de control au instituit pe drumurile publice și forestiere peste 46 de filtre, acționând de asemenea și în zonele împădurite cu rășinoase, în piețe și târguri, oboare sau alte locuri special amenajate pentru comercializarea pomilor de Crăciun. Polițiștii au confiscat material lemnos în valoare de aproape 75.000 de lei și pom de Crăciun tăiați ilegal din Fondul Forestier Național în valoare de 25.900 de lei. La activități au participat alături de polițiști, specialiști și lucrători ai Inspectoratului Teritorial, Regim Silvic și Vânătoare, Suceava.